Balanțele mele frumoase, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna noiembrie. Să vedem ce mesaje mai avem pentru voi. Nu mai pierdem timpul, începem, că știm fiecare dintre noi pentru cine este valabilă această etalare. Ok, avem două cărți care au vrut să sară, le luăm, că na, asta e. Iertare, primul mesaj pentru voi și repetiție. Wow! Ok, mai avem nevoie de un mesaj. Cere ajutorul. Ups! Ce se întâmplă pe aici? Primii pași la capătul cărților. Dragile mele balanțe, vă învârtiți într-un cerc în care nu reușiți să vă eliberați de ceva anume? Dacă este despre asta, aici e vorba, există mâini care te pot ajuta. Ia-le. Ți se oferă ajutorul. Dacă nu ți se oferă, du-te și caută-l. Ai nevoie să, nu neapărat să ierți ceva, ci ai nevoie să te descotorosești de ceva, fie că este un comportament, fie că este un eveniment, fie că este o persoană, nu contează ce este, e ceva ce se repetă în viața ta. Dacă tu singur nu poți să eliberezi acel comportament, emoție, ce-o fi ea, persoană, cere ajutorul. Dar nu e vorba doar de a face primul pas către ajutor. Mă agăț de primul sfat pe care îl primesc, însă după aia nu mai fac altceva. Nu. În continuare trebuie să faci pași. În continuare trebuie să îmi vine să spun să te autoeduci într-atât încât să continui acest proces pentru a nu mai repeta, că e ca și cum urci scările, aici avem un melc care urcă aceste trepte, când ajunge sus și zice, aha, am reușit să ajung sus, pac, se duce înapoi jos. E ca și cum când crezi că ești în vârf sau că ai reușit, menține-te acolo, pentru că la prima, hai să zicem așa, nu știu, primul eveniment din viața ta te poate duce din nou în jos pentru că nu ai continuat procesul. Și vei repeta și vei repeta și vei urca scările și vei cădea și vei urca scările și vei cădea de o grămadă de ori aici. Dacă trebuie să repeți, o altă variantă este exact invers. Dacă trebuie să repeți la infinit o eliberare, repet-o până când te cureți cu adevărat de acel ceva. Cere ajutorul, poate fi vorba despre, nu neapărat să te duci la terapie, ci poate fi vorba despre, nu știu, o mantră, fă-ți o mantră. Habar n-am, poate să fie orice tip de ajutor. Nu neapărat să fie din partea cuiva anume, ce pur și simplu tu singur te poți ajuta, insistând prin repetiție. Repetiția e mama învățătorii, cum se zice, da? Dacă tu ai nevoie să eliberezi ceva din tine sau să ierți ceva, repetă la infinit, bine la infinit, mă înțelegi, repetă ca pe o mantră, auto-ajută-te să reușești să te eliberezi de acel ceva. Dacă nu, fii atent la ce repeți, că de-aia spun că este o altă variantă. Fii atent la ce se repetă și scapă de acele repetiții. Nu poți singur cauta ajutor, însă rămâi în proces constant. Bun, mai departe, ce mesaje mai avem pentru balanțe? Avem 3 de monede, mă mănâncă nasul. 3 de monede. Munca în echipă face ca magia să funcționeze. E foarte clar mesajul. Muncă în echipă ce înseamnă? Ne așezăm la masă, la masa tratativelor. Munca în echipă înseamnă
tragem la aceeași căruță. Suntem o echipă pentru a rezolva o problemă pe care nu o putem ierta. Suntem o echipă sau îmi caut o echipă care să mă ajute să mă eliberez. Îmi caut echipa mea, da. Care să mă ajute să văd, că poate eu nu văd ce repet sau ce se repetă în viața mea. Este un îndemn în a căuta persoane cu care tu rezonezi, bineînțeles, sau de a căuta ajutor. Treiul de monede este o carte de căutare. Caut ajutor. Aici ni se spune. Caut ajutor. Sau cere ajutor. As de monede. Oportunitate de abundență, ne spune aici. Acum, abundența nu e neapărat despre bani, dragii mei, știm cu toții, da? Orice as înseamnă un nou început. Asul de monede în per se înseamnă un nou început stabil, există oportunitatea să o iei de la zero, să zicem așa, în care tu să începi să construiești sau să reconstruiești. Însă, este, insist din nou, un proces constant pe care trebuie să-l faceți unii dintre voi, iar alții dintre voi să vedeți ce se repetă în viața voastră, de voi nu puteți să perseverați, nu puteți să rămâneți în acest proces de construcție. Și eliberați-vă de acel ceva ce repetați, acel comportament sau ce-o fi el. Moartea. Moartea înseamnă schimbare radicală. Faceți ordine în viață, astfel încât să puteți face loc pentru ceva mai bun. Dragii mei, acest card s-a așezat lângă cere ajutorul sau sub cere ajutorul. Dacă noi nu facem curățenie conștient, această persoană dă cu mătura în casă, scoate mizeria pe ușa afară. Dacă noi nu facem curat în viața noastră, dacă noi nu facem curat în noi înșine și nu facem decât să trăim într-o roată de hamster în care repetăm și repetăm mereu aceleași scenarii, același comportament, aceeași muzică sau aceeași poveste, cine să vină să facă curat în casa noastră? Casa noastră este corpul nostru, da? Casa noastră este mediul nostru înconjurător. Cine face curat în casa ta? Pentru a face loc, să poți face loc la ceva mai bun, trebuie să faci ordine în viața ta. Implicit în tine însuți, aș spune. Până nu ne ordonăm, dar nu e vorba de ordonat, că trebuie să-mi ordonez gândurile, trebuie să-mi ordonez comportamentul, domne, că eu sunt conștient, da? Eu trebuie să fiu conștientă de ce zace în capul meu, care e comportamentul meu, ce simt, de ce simt ce simt, ce repet ca un papagal din ăla așa în comportamentul meu. E foarte simplu să le punem pe hârtie și să zicem, băi, da, mă, uite, am năravurile astea. Trebuie să muncesc cu ele. Nu pot, nu știu cum să muncesc. Mă duc cer ajutor, domne. Că-i la prieten, că-i la partenerul de viață, că mă duc la terapie, nu contează. Important este că eu recunosc în mine, nu pot să construiesc sau nu pot să susțin ceva serios, pentru că mereu și mereu cad în același scenariu, în același gen de comportament. Până nu fac eu ordine în mine, în gândurile mele, în năravurile mele, nimic nou nu va intra în viața mea. Și aici am un mare potențial să construiesc ceva. Dar nu voi putea construi până când nu voi face curat în viața mea. Cam asta e ideea. 10 de cupe.
N-am mai văzut 10 de cupe în cardul ăsta, e prima zodie, da? La care apare. Mesajul este următorul. Uneori chiar sunt curcubeie și zâmbete. Poate unii dintre voi, nu știu dacă neapărat ați devenit triști sau poate mai repede aici cu moartea sunt sentimentele alea de trăiesc, dar parcă nu sunt viu, sunt mort. Muerto en vida se zice aici în spaniolă, da? Trăiesc, dar e ca și cum aș fi mort. Nu mă bucur de absolut nimic în această viață și aici este ok. În această viață chiar există curcubeie și zâmbete. De ce? De ce să nu ne reeducăm să vedem viața un pic mai roză, dacă vrei, da? Nu în extrema de flower power, nu. În partea optimistă, în care să instalăm optimismul în interiorul nostru, da? În care, indiferent că se întâmplă lucruri urâte, pentru că în viața fiecăruia dintre noi se întâmplă evenimente, dragii mei, sau voi credeți că, vai, Doamne, ce fericită e, Nicole are viața perfectă. Nu e nimeni. Nimeni nu e fericit complet, nimeni nu are viața, nu știu, 100%. Mereu există. Nu că nu ești împlinit în totalitate, dar mereu sunt evenimente imprevizibile, da? Care vin în viața fiecăruia dintre noi. Asta nu înseamnă că trebuie să stăm morți în această viață. Nu asta înseamnă. Ok, am o problemă, văd ce fac, pot să o rezolv, nu pot să o rezolv. Nu mă învârt în cerc să stau taca toată ziua, ce viață de rahat, nu, bla bla bla, nu există fericire, nu există nu știu ce. Nu, domne, rezolv problema cu care mă confrunt și o iau de la zero, nu repet scenariu sau repet aceeași poveste. Eliberez, fac curat, s-a terminat problema pe care o am, îmi văd în continuare de viață, nu stau acolo cu taca, da. Cam asta e ideea. Învățați să zâmbiți mai mult, învățați să fiți mai, nu știu, dezvolți, învățați să credeți mai mult în viață, în oameni. Fiți mai dezvolți, mai deschiși, mai calzi. 10 de cupe, o carte de fericire, de împlinire, de căldură sufletească. Hai să, nu știu, cu prietenii, cu familia, hai să, nu știu, să facem, să ne distrăm, uite, mergem, petrecem doar timp împreună, nu trebuie să bem, să ne... Da? Deci aici e vorba despre ambientul. Trebuie căutat un ambient cald și o energie din asta pozitivă. Da. Mai departe, îngerii iubirii. Ce nu poți să ierți este ceea ce te face să rămâi în poveste și poate vei rămâne până la adânci bătrânețe sau până vei muri aici. Alegerea e a ta. Ok. Contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Poftim, ce vrei să spun? Deja e răspunsul aici pentru unii dintre voi. Lasă așa povestea aia, nu mai tăcăni în capul tău. Nu știu ce tăcăni în capul tău. Ce repeți? Ce repeți ca o placă stricată în capul tău? Tu nu lași să finalizeze ceva. Da. Merită să aștepți. Sincronicitatea divină va acționa în viața ta amoroasă, dar n-are cum să existe nicio sincronicitate atâta timp cât tu ești taca pe aceeași poveste, pe aceeași placă stricată. Îmi pare rău pentru voi, dragii mei, cam asta este ceea ce se vede. O nouă iubire, poftim. Pentru cei care aveți o relație, atâta timp cât între voi doi se repetă un scenariu, fie că este un scenariu de detașare. Doamne, s-a întâmplat ceva, ok, nu știu. Aici s-a întâmplat ceva ce trebuie eliberat în relația asta. Însă dacă sunt taca, nu te iert, nu o să te iert niciodată, bla bla bla, nu știu, habar n-am,
ce zici tu acolo sau ălălaltul, că aici când vorbim despre două persoane, despre un cuplu se poate citi viceversa, da? Și nu cerem ajutorul, ori să mergem, Doamne iartă-mă, la terapie de cuplu, hai să vedem, uite, m-a înșelat, eu toată ziua, bună ziua, îi scot ochii că m-a înșelat, nu mai am încredere, nu știu ce, da, suntem aici în relație. Ce faci în relație? Așa cu taca-taca, n-ai ce face, ori pleci, ori taci, punct. Sau ori pleci, ori te duci și cere ajutorul. Cereți ajutorul, pardon. Treiul de monede este figura echipei. De ce? Dacă aici s-a întâmplat ce s-a întâmplat, nu contează ce s-a întâmplat. Există acum detașare, nu mai suntem o echipă. Munca în echipă face minuni, zice acest card. Asul de cupe, următoarea carte. Se poate reconstrui relația. Însă trebuie să faceți curat în rahaturile pe care le aveți între voi. Începând cu faptul că trebuie să iertați ceva sau să vă eliberați de a cotorânți, că femeile suntem rele de gură, dragii mei. Rele. Stăm, uite așa și îl tocăm pe săracul om. Ok, nu mă înjurați încă. Că poate săracul om, dacă te-a înșelat, nu știu, e problema voastră, voi știți de ce. Când în spatele unei trădări există întotdeauna un motiv. Dacă nu există un motiv, înseamnă că te-ai măritat cu o persoană care tu știai că e un flușturatic și l-ai luat de bărbat, e alegerea ta. Asumă-ți, da? Asumă-ți că tu l-ai ales. Că îți place sau nu îți place să te înșele, din nou asumă-ți, pentru că tu știi ce ai ales. Însă, dacă în spatele, dacă omul nu e așa, da, și e un om normal, cu care tu ai făcut o echipă, cu care ai construit o relație, însă te-a trădat odată sau de 2 ori, nu contează, însă nu e în sângele lui să fie un trădător. În spatele acelei trădări există un motiv. Caută motivul. Că poate tu ești taca și s-a săturat de tine și să celălaltele, că nu-i rămâne altceva de făcut. Da. Și atunci, fă curat. Că de-aia spun, noi suntem foarte rele de gură, femeile. Și în loc să punem mâna să... Bine, și bărbații sunt foarte răi de... Dacă te iartă, între ghilimele, că vezi, Doamne, l-ai trădat, trebuie să fii, cum spun, sub tălpile lui. Nu, aici faceți-vă bine la cap și voi, dacă sunteți bărbați. Dacă aici eu nu vreau să fiu, cum spun, subiectivă. Nu, eu nu țin cu nimeni. Ce țin cu dreptatea întotdeauna. Când vorbim despre un cuplu, vorbim despre 2 persoane, care acele 2 persoane au obligația morală să participe în acest cuplu în mod egal. Da? Niciunul dintre noi nu avem mai multe sau mai puține drepturi asupra celuilalt. Suntem egali. Așa că, dacă a fost doar o întâmplare, caută motivul din spatele acelei întâmplări, acelei trădări. Nu mai da din gură. Apropiați-vă din nou, faceți din nou ca magia dintre voi doi să funcționeze, uniți-vă ca o echipă împreună și veți putea reconstrui. Lăsați odată tăcăneala, de-aia zic, las-o așa, ți se spune. Merită nu să așteptați să stai degeaba aici, merită să faci ceva, merită să faceți ceva pentru a reconstrui relația asta. Merită să aștepți ca și cum merită să dai timp. Dați-vă timp, încet, fiecare dintre voi veniți și munciți în relația asta, partea voastră de muncă și începeți să fiți, hai să zicem așa, încrezători, da? Fiți pozitivi și eforturile voastre să fie depuse cu încredere, în care să ziceți, da, am mai pus o piatră, da, la această reconstrucție a relației.
O nouă iubire poate însemna că relația voastră o poate lua de la zero, într-un fel sau altul. Dacă sunteți singuri, atâta tăcăneala asta din capul vostru, povestea asta pe care voi vă ziceți despre o fostă relație pe care ați avut-o serioasă, vi se spune, lasă-o așa, lasă, Doamne, iartă-mă povestea, aruncă-o undeva, eliberează-o, scapă de ea, du-te și cere ajutorul, fă terapie, fă curat în tine, merită să faci acest lucru. Dezbară-te de toate poveștile pe care le spui în legătură cu această fostă relație. Pune mâna și începe să te concentrezi pe prezent și să fii pozitiv. Eliberează, da? Tot ceea ce e de când lumea și pământul de 5 ani tot tăcăni din gură și aici avem o nouă iubire. Când vei face acest proces de curățenie în tine și nu vei mai tăcăni din gură, atunci va apărea o persoană. Până nu scapi de tăcăneală, da? Nu știu că e corect tăcăneală, cred că mi-am inventat un cuvânt acum, că îmi sună mie ciudat, dar nu contează, mă înțelegeți, da? Tăcăneală, trâncăneală era în românește, da, pardon. Până nu scapi de acea trâncăneală, nu va apărea nimeni în viața ta, indiferent cât de multe eforturi ai face tu. Nu pot să spun altceva, îmi pare rău. Da. Pentru că tu știi foarte bine ce poveste repeți din gură toată ziua. De ce nu poți să ierți sau să te eliberezi de ea? Tu știi. Eu habar n-am. Tu știi. Du-te și cere ajutorul. Nu pot să zic altceva. Avem vrăbiuțele, păsăricile, îmi place mie să zic. Și spune așa: vești și mesaje. Uite, așteaptă-te să vină. Uite, eu ți-am dat aici niște mesaje pe care poți să îmi scrii să mă înjuri, că nu o să-ți placă ce ai auzit, normal. Avem balanța, justiția și... ce mai scrie aici? Justiție și documente. Poate că e un fel de, mie vine să spun, e un fel de contract. Justiția poate însemna karmă, însă e o karmă pe care nu o facem singuri. Semnează contractul karmic și rupe-l și zi, gata, închei povestea. E despre a ajunge la o concluzie, pentru că s-a așezat pe această filă a repetiției. Cântărește și vezi cât e de corect față de tine ca om să tot trâncăni, da? Fă-ți dreptate, semnează pactul cu tine însuți în care să nu mai tăcănești din gură. Dacă vin mesaje către tine, sunt mesaje care vor într-un fel sau altul să te facă să vezi că trebuie să te echilibrezi, să te facă să vezi că tu trebuie să închei un proces karmic, probabil, prin care a trebuit să treci ca să înveți ceva. Nu știu ce să zic aici, moartea, justiția, dragii mei. Lucrurile sunt mult mai profunde, probabil, pentru unii dintre voi. Ideea este că trebuie să vreți. Dacă nu vreți și nu cereți ajutorul, putem vedea la infinit această poveste și nu e prima oară când văd, știm foarte bine că la Zodia Balanță, probabil de 1 an și ceva, 2 ani chiar, aș putea să spun, că există o persoană cel puțin pe care la un moment dat am blocat-o, care se află în povestea asta și care pare că, nu știu dacă doar pentru această persoană sunt aceste mesaje, însă mesajele încă există. Și avem delfinii, bucurie și cooperare. Aici ți se spune că munca în echipă face ca magia să funcționeze, în echipă pentru a te elibera, da? Pentru a putea ierta, de-aia vorbim despre a cere ajutorul, cu participarea ta. Și aici, ca și cum ți se spune, bucură-te de procesul ăsta și participă la procesul ăsta. Da,
Avem balena care ne vorbește despre gardianul înțelepciunii. Eu nu pot să spun aici că cel care se află în această poveste, persoana, pardon, care se află în această poveste este o persoană înțeleaptă. Nu. În interiorul tău se află o înțelepciune, bineînțeles. Însă, dacă nu faci nimic cu ea, degeaba ne batem capul și ne batem gurile aici. Mai departe. Avem soarele. Pictează-ți soarele din nou pe cerul tău. Doar tu poți să aduci din nou lumină în viața ta, doar tu ești cel care are puterea să își refacă viața, să se regenereze într-un fel sau altul. Doar tu. Nimeni nu poate să schimbe asta. Avem aurul, soarele, aurul, wow, foarte interesante. Nu ai nevoie de nimeni să te repare, poftim. Ia de aici mesajul ăsta, ia-l așa cum e. Eu nu cred că mai are nevoie de explicații. Ce cauți tu de fapt? Tu cauți ca cineva să te facă să funcționezi? Tu cauți ca cineva să te repare? De ce crezi că ești stricat? Cine te-a stricat? Cine te-a spart în bucăți? Aici avem o persoană care vedem că are o ceașcă în mână care este lipită cu aur. La fel cum fac japonezii, da? Au ei un proces de a repara lucruri. Cine crezi că te-a spart în bucăți? Și de ce? Cine vrei să te repare? Pe cine cauți să te facă bine? Du-te și caută ajutor profesional, nu căuta o altă persoană care să te facă bine. Nimeni nu te va putea face bine, indiferent cât de mult ai încercat tu să te agăți de persoana de lângă tine sau de o posibilă parteneră sau partener. Nimeni nu este obligat să te repare, ca să ne înțelegem. Terapia este întotdeauna individuală. Problemele pe care le avem în interiorul nostru din foste relații sunt ale noastre, nu sunt ale celui care vine nou în viața noastră. El nu are nicio obligație să încerce să mă facă pe mine fericit, să mă repare. Nu. Obligația e a ta, personală. Și mă uit în ochii tăi. Du-te la terapie. Fă o schimbare. Deci, eu nu mai am altceva de zis. Aici e despre asta. Este despre a ieși din cercul de hamster, taca, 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 taca. Nu pot să spun altceva, îmi pare rău. Sunteți deschiși să scrieți mesaje de care vreți. Eu o să vă blochez dacă nu sunteți respectuoși. Așa că, voi alegeți. Înnoată departe de această situație. Situația e periculoasă. Poate că din ce în ce s-a făcut mai mare. Buba, problema aceasta, taca-taca, s-a făcut prea mare. Fugi de acolo, ieși de acolo, detașează-te, iartă, eliberează, du-te, cere ajutorul, fă procesul, ține-te de proces, fă ceva că faci pentru tine. Nu mai am altceva de zis. Îmi pare rău, dragii mei. Cea mai scurtă etalare dintre toate, însă cea mai dureroasă din câte văd, pentru cei care o țineți pe a voastră și nu vă gândiți la voi, că practic e despre viața voastră, nu e despre viața mea. În fine, vă pup, dragii mei, ne vedem dacă mai vreți. Eu o să continui să fac etalări pentru voi. Vă pup, ceau!